Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac niște sărățele cu cașcaval. Am pus aici și făină, cam 300 de grame, dar o să ne mai trebuiască. Punem sare, tot așa de jur împrejur, cam o linguriță. Aici am 250 de ml de lapte. O să pun o lingură de, cam așa, de untură. Asta vă ajută să fie cât mai mult timp moi. Așa. Punem un pliculeț de 7 grame de drojdie uscată sau 25 de grame de drojdie proaspătă. Un ou întreg. Puteți să puneți și zahăr dacă doriți, dar eu nu pun. Tot o amestecăm aici. Și punem peste făina asta. Și după aia completăm cu făină cât să să ne rezulte un aluat ca să putem lucra cu el. Deci cam jumătate de kil de făină, cam așa nu trebuie. Eu acum fac cu lingura cât pot. Și după aia considerăm lingura robotul nostru. E atât de simplu aluatul ăsta. Așa, punem făina. Și o să lăsăm la dospit. Și după aia vă arăt ce fac cu el. Este mai mult puțin de lucru, dar mai mult de lucru în sens că trebuie împachetat. Dar e delicios. Așa. Puteți să-l puneți pe... Eu mai frumăm puțin. Mai pun un strop de ulei. Ca să mi se desprindă tot de pe mâini. Asta de-aia nu-mi place să fac cu mâna aluaturile, numai din cauza că mi se lipește de mâini. Punem așa cam o lingură de ulei. Hai să punem pe blatul de lucru. Nu trebuie mult frământat. Ghinion. Și gata aluatul nostru, să știți. Vedeți, el nu se mai lipește de mâini. Uitați. Vedeți? Eu acum pun făină puțin jos și îl las la dospit. O oră, cât aveți timp să-l lăsați. Că nu se întâmplă nimica dacă lăsați mai mult. Și o să avem nevoie de cașcaval sau brânză tare, cam 200 de grame. Și vreo 100 de grame de unt moale. Cu asta îl împachetăm noi.
Așa. Și să vedeți ce bunătăți. Eu aici o să pun capacul, că ăsta am capac la el. Așa și las la crescut. Și o să vă arăt după ce crește. Na, haideți, dragile mele, eu am lăsat cam o oră la crescut. Mi-a crescut destul. Mi-a crescut. Așa. Acum îl întindem frumos. Mai găsim și verdeață, că am fost și mi-am adus prazul și mi l-am tăiat în congelator. Mi l-am băgat. Așa. De la untură, cred că ce se vede pe aici. Așa. Așa. Acum stropim cu puțin unt. Deci 100 de grame să ne ajungă la de 3 ori. Ca să ungem. Așa, eu acum am telemea sărată și cașcaval. Cașcaval gata. Gata ras. Pun puțină telemea, că telemeaua e mai sărată. Așa și punem cașcavalul. Acum cașcaval puneți de care aveți. Ori radeți, ori... Eu nu cântăresc. Eu la cașcaval pun așa. Fac așa ca să, când împachetăm, să rămână, să se lipit. Dăm aici puțin cu unt. Așa. Și acum îl băgăm la rece. Acum îl pun în folie și la rece cu el. Jumătate de oră. Și după jumătate de oră o să-l facem din nou. Și o să vă arăt eu. Na, haideți să facem acum a doua împăturire. Așa, punem făina să nu ni se lipească aluatul. Eu împătur așa, tot cum am început, așa împătur. Altă lume face invers, așa zice că cât împăturește, împăturește invers. Eu tot așa m-am obișnuit. Așa am făcut și haioșile și toate. Atâta. Acum punem untul. Untul meu s-a slăit, că dacă e rece în casă, atunci el se slăiește. Așa.
Acum punem brânzica. Nu multă, că v-am zis că asta e sărată. Așa și cașcavalul. Vedeți ce bunătate de... Dacă vă place brânza, bineînțeles. Care aveți de oaie, puteți să faceți de oaie. Din aia sărată. De astă toamnă. Ce mergem aici puțin. Nu mult, dar puțin. Și mai lăsăm jumătate de oră. Și după aia facem ultima împachetare. Și după aia le mai lăsăm un pic și gata. Atunci nu mai punem mult. La ultima împachetare nu mai punem în frigider. Lăsăm aici pe pult. Și o să revin. Na, haideți, dragile mele, acum întindem pentru ultima dată. Întindem. Aluatul nostru e plin de brânză, fain, de cașcaval. Vedeți ce gust bun are. Au! Bogăcelele noastre. Atât. Atâta. Punem restul de unt. Ce avem pe aici. Așa slăit, n-are nimica. Că n-are nimica dacă e slăit. Punem puțină brânzică. Mi se lipește de mâini că sunt mâinile. Sunt mâinile cu unt. Apăsați așa, știți că atunci când îl împachetați să nu vă cadă jos. Dacă nu v-am zis, vă zic acum. Opa. Dacă mai am aici puțin unt să pun și aici. Și acum v-am zis, nu mai băgăm în frigider. Acum îl lăsăm aici, la temperatura camerei jumătate de oră. Și după aia continuăm. Îl acoperim și îl lăsăm aici. Când îl pregătesc, atunci vă arăt. Eu pun așa, stați că vă arăt imediat cum pun eu. Castronul unde am frământat, pun așa. Și așa îl las. Și o să revin. Na, haideți, dragile mele, să întindem acum aluatul. A crescut fain. V-am zis că nu l-am mai băgat la frigider, la ultima tură. L-am lăsat aici.
Acum nu îl întindem subțire, ca să aibă ele ce crește, să aibă aluat. A fost ea cam mare, dar merge. Așa. Acum eu le tai exact cum am tăiat pogăcelele, ca să n-am pierderi. Le tai așa cu carne le tai. Puteți și mai groase să le lăsați. Tai așa, formă de semilună, că atunci nu pierd din aluat. Eu pun în 2 tăvi ca să aibă loc să crească. Cuptorul am dat drumul la 200. Hai să punem și în tava asta. Că după aia le întorc. Aici nu mai pun hârtie, că am folia asta bună. Hai la întâi mai crăpată. Pun iaurt. Merg astea perfect. Dacă îmi doriți mai multe, faceți aluat mai mult. Așa. Acum, cum ies, așa. Mai băgăm astea 2 mici aici. Așa. Ok. Acum le lăsăm un pic să stea. Puteți să le și ungeți. Eu mi-am pus aici. Astăzi mi-am pus ou întreg și am pus puțină sare pe... Așa și le ungem. Și o să pun chimion. Că brânza merge foarte bine și cu chimion și cu susan. Dar cu chimion merge mai bine. Ce e bun și pentru balonare, chimionul. Trebuie să fac supă, că n-am mai făcut de mult, apropo. Apropo.
las aici mai până cuptorul să încălzește bine. Și după aia le bag în cuptor. Dacă nu vă place chimionul sau nu aveți, nu puneți. Puteți să puneți cașcaval înăuntru. Deasupra și înăuntru. Puteți să puneți deasupra cașcaval. Atât. Așa. Hai să șterg eu aici. Să le fac și pe alelante de desubt. Că atunci nu mai trebuie acoperit. Dar o idee e să faceți de Paști. Când aveți musafiri, la un vin, la o bere, merge perfect. Și pogăcelele când le-am făcut atunci, deci după 3 zile au fost bune, moi. Dacă băgați untură în aluat, vă rezistă moi 3-4 zile. Atât. Așa. Bun. Completăm cu chimionul. Mi-mi place cu susamul, dar am zis le fac cu chimion. E bun. Ok, acum lăsăm să încălzească cuptorul. Că trebuie să fie încălzit bine și după aia o să le bag în cuptor și vă arăt după ce scoapte. Și uitați, dragile mele, asta e rezultatul final. Deci nu pot să vă spun cât de bune sunt. Uitați. Super, super, super. Sper să încercați rețeta. Că sunt minunate. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!